sentiment. N-am fi ajuns aici, nu-mi place cum sună the end. Știi tu, e soarele meu și-mi pasă, dar chiar nu pot să vin când vrei acasă. Și dacă n-ar fi dependență de privirea ta și faptul că ai putea să vii oricând a altuia, să-și lăsa un mesaj că am plecat. Ascultă, nu mă întreba, destinație necunoscută. În casa mea